Și acum meditația pe care v-am promis-o va fi o meditație scurtă, dar cu acel preludiu necesar oricărei meditații. E nevoie să-ți găsești un loc confortabil, pe un scaun, fotoliu, canapea sau chiar întins pe podea. Este bine ca de fiecare dată camera, spațiul în care face meditația să fie bine aerisit. Dacă ne ajută aromoterapia, putem să aprindem tămâie, bețișor, uleiuri volatile. Să creăm acel spațiu în care să ne simțim bine, să ne simțim în siguranță. Tot așa este bine că atunci când facem meditația să știm că nu ne deranjează nimeni preț de câteva minute, că nu ne sună telefonul și în același timp meditațiile nu se fac în timp ce se conduce mașina sau se desfășoară o activitate care necesită concentrare și atenție. Faceți preambul, dragii mei. Găsiți-vă locul cât mai confortabil. Simțiți și conștientizați spațiul în care sunteți. Și cel mai mult, vă invit să vă simțiți în siguranță. Sunteți în siguranță. Începeți a vă urmări încet respirația. Respirați cu calm, inspirați cu calm, expirați cu blândețe. Simțiți și vizualizați cum aerul își face circuitul său, cum intră în plămân, îi umple, îi curăță, îi umple de oxigen și cum oxigenul invadează întregul corp, curățându-l, energizându-l. Cu fiecare expirație, detașați-vă de tot rezidul mental și emoțional, strâns de-a lungul zilei. Conștientizați că dacă ați avut o emoție, dacă ați avut un sentiment, l-ați simțit, a trecut. Îl vedeți cum defilează prin fața voastră, precum garda militară de 1 decembrie. Inspiră și expiră. Ești în siguranță. Și te relaxezi. Relaxarea începe de la creștetul capului și simți cum așa o căldură plăcută, moleșitoare, ți invadează întregul corp, pe umeri, pe brațe, pe piept, spatele, coloana se detensionează. Relaxarea ajungând până la vârful degetelor, de la picioare. Voi număra până la 3 și vei fi relaxat total. 1, 2, 3. Ești relaxat. Acum te rog să-ți pui mâinile încrucișate în dreptul inimii tale. Și simte inima. Respiră relaxat, adânc. Și binecuvintează din inima ta totul. Spune așa: mă binecuvintez și binecuvintez aici și acum tot ceea ce există. Mă binecuvintez și binecuvintez acum și aici tot ce există. Și acum vizualizează o culoare. O culoare care pornește din inima ta și iese în exterior. Și curge și curge și te simți minunat.
mă binecuvintez și binecuvintez acum și aici tot ce există. Te simți minunat? Te simți împăcat cu tine? Și simte și vizualizează cum această culoare care curge din inima ta realizează un cerc de jur împrejurul tău. Simte, percepe tot ceea ce vine din inima ta. Continuă să rămâi în starea aceasta de bine, împăcare și armonie. Și când simți că ești destul, te întorci înapoi, acum și aici. Mișcă degetele de la mâini, de la picioare, întinde-te, zâmbește și deschide încet ochii. Ce culoare ai văzut? Galbenă. Galben. Da, este o culoare caldă, este o culoare care este culoarea comunicării, este o culoare care echilibrează, armonizează, topește blocajele și armonizează. Îți mulțumim, Dorin. Cu foarte mult drag și până la o viitoare întâlnire, fiți binecuvântați cu toți. Fii binecuvântat și tu, Mariu, în primul Mulțumesc, rând. Dorin. Și tu la fel. Fii binecuvântat. Doamne ajută! Amin.